Sunt Cristi de la Printre Kilometri și acesta este review-ul într-un minut pentru Adidas Evo SL. Lightstrike Pro este spuma competițională de la Adidas din talpa Evo SL, fără plăci de carbon sau tije de carbon, ceea ce înseamnă că amortizarea e mai bună și mai prietenoasă. Are 38 de mm în călcâi și 32 de mm în față, rezultând un drop de 6 mm. Lightstrike Pro îi ajută și în ceea ce privește reculul de energie, care este surprinzător, și în privința greutății la doar 250 de grame. E foarte ușor pentru un daily trainer. Apărul e minimalist, subțire și respirabil, dar materialul plasticos nu se mulează pe picior. Problema mea principală cu ei sunt șireturile, care se dezleagă foarte des în timpul alergării. Vă recomand să le schimbați. Un alt aspect care trebuie menționat e că geometria lor îi face predispuși la suprapronare. Talpa are cauciuc subțire Continental, ceea ce ajută la aderența pe asfalt uscat și ud. La capitolul durabilitate se prezintă foarte bine și, având în vedere și prețul relativ mic față de competiție, nu pot decât să-i recomand cu încredere. Până la următorul, ne vedem printre kilometri.